Bă, hai mă, nu te uiți? Hă? Te uiți cu un singur ochi? Bă, pis. Bă, n-auzi? Bă-i moacă. Bă. Lasă-mă în gâtul, mătii, să dorm. Oh! Vai, ce mi-e somn! Să mi le facă și să ne aducă pe măchitanță. Se face chitanțele în ia să vedem. Ca să nu mă mai duc eu pe undeva, că mă enervează. Ia să văd electrica. Lasă-mă în gâtul, mătii, să dorm. Bă, dacă-s traguna... Tare mi-e somn. Trebuie să plec de aici, că nu mă lasă ăsta. Nu-i chip. Bag nasul în cur. Mă scuzați! Tu faci așa sau eu? Eu. Tu te auzi acolo acum? Da. Hai încoace. Hai. Hai, vine încoace. Hai, mă, auzi. Așa, hai. Sus aici. Bravo. Bună ziua. Am venit și eu să-mi dați un pic de atenție. Ce mi-e somn.
ce telefon frumos ai. Mă scuzați. Ia să vedem dacă aveți probleme cu dinții. Vă rog să-mi arătați dinții. Arătați-mi, vă rog frumos, dinții. Ia să văd. Am amețit, domnul dentist. Ia. Mamă, ce dinți are. Mamă, ce dinți are. Bă, lasă-mă să dorm.